Tu ai avut perioada aia când te uitai Lie to Me și încercai să citești oamenii? Eu da, doar că la mine nu a rămas doar la film. Ani la rând am studiat comunicarea non-verbală, mimica, gesturi, microgesturi, expresii subtile, felul în care corpul reacționează înainte ca omul să spună ceva. La un moment dat, cartea lui Mark Knapp și Judith Hall despre comunicarea non-verbală era efectiv una dintre cărțile mele de bază. Și cu timpul am înțeles ceva foarte important. Uneori omul îți spune una, dar corpul lui spune altceva. Nu pentru că minte intenționat. De multe ori chiar crede ce spune. Spune, am trecut peste, nu mă mai afectează, sunt bine, am înțeles tot. Dar apoi vezi ceva mic. Respirația se schimbă, umerii se ridică, vocea devine mai rigidă, privirea fuge o secundă, corpul se tensionează înainte ca mintea să apuce să explice. Și pentru mine, acolo începe partea interesantă. Pentru că mintea poate construi o poveste foarte convingătoare, dar corpul păstrează reacția reală. De asta, în munca mea, nu mă opresc doar la ce povestește omul despre sine. Mă uit la reacții, la pauze, la ton, la emoția care apare între cuvinte. Pentru că uneori adevărul nu e în propoziția pe care omul o spune. E în felul în care corpul lui reacționează când o spune. Și uneori, primul pas nu este să găsești soluția. Primul pas este să recunoști sincer. Aici încă mă doare. Ai pățit să simți că cineva nu e sincer cu sine?